Scriitorul Mihail Șișkin este cel mai important scriitor contemporan rus. Acesta s-a născut la Moscova în anul 1961, iar în 1995 s-a mutat în Elveția, unde trăiește și în prezent. Scriitorul a câștigat numeroase premii naționale și internaționale, acesta fiind prezent în luna octombrie acestui an, la București, unde și-a lansat romanul Părul Venerei. Este un roman de peste 500 de pagini, despre care criticii ruși spun că a apărut fiind în anul 2005. Anul 2005 este anul care înseamnă pentru literatura mondială apariția acestui roman. Este un roman în care limbajul primează, este un roman în care stilul scriitoricesc, plecând de la Cehov și mergând către Nabokov, caracterizează o limpezime a exprimării cu totul și cu totul aparte. În vreme ce înainte vreme stilul caracteriza personajul, acum personajul se topește în stil. Șișkin spune de pildă că nu acțiunea cărții interesează, cât limbajul în care se petrece ea. Și tare mai vrei ca mâine să nu fii cu ei pe stradă, ci acolo unde e frumos și curat și cald și vesel. Nu pot să înțeleg cum înainte se aspira la o viață simplă în popor printre desculci. Probabil nu văzuse nimeni picioarele astea. Iar copiii fără adăpost sunt atâția, peste tot. Și vrei să-ți fie milă de ei, dar cum să-ți fie dacă se adună în haite și atacă? Niusia a povestit că voiau să-i smulgă poșetuța, dar ea acolo avea sarului pe o lună și a încleștat degetele, nu-i dădea drumul cu niciun chip. Un băiețel i-a strigat: o să te mușc, am sifilis. Imediat și-a lăsat poșeta, a venit toată în lacrimi. Trebuie să te rușinezi de bunăstarea ta când alături sunt săraci și amărâți, dar poate dimpotrivă. Trebuie să te bucuri că nu ești și tu pe trotuar în zdrențe, că ai o pălărioară frumoasă și pantofiori și obraji roșii și tinerețe și sănătate și iubire. Doamne, despre ce scriu? Sigur că nu e foarte ușor de parcurs acest roman zdravăn al lui Șișkin, dar vă spun că este un pariu pe care îl faceți cu puterea voastră de cititori și în același timp demonstrați că puteți trăi într-un lux al lecturii dacă parcurgeți această carte minunată. Săptămâna viitoare am să vă aduc celălalt roman al lui Șișkin, Scrisorar, apărut în 2011 și care la rândul lui a fost premiat în Rusia. Pe marțea viitoare.